salutare guys și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Roblox. Da, e primul meu episod pe canal. Sau nu știu câte episoade am făcut, dar nu mi se văzut. Dar acum mi-au stărat și eu mobizen. Cred că m-ați văzut și pe tabletă, că am recunoscut serviția. Deci, astăzi o să ne jucăm Roblox. Stați să caut că am foarte multe jocuri aici. Uite-l. Deocamdată eu n-am niciun Robux pe contul acesta. Da. Și practic, cum să spun, nu știu ce, dar mi-arată aici că parcă s-au schimbat imaginea, cred că de profil la Brookhaven. Nu știu ce, dar parcă s-a schimbat ea un pic. Da, s-a băgat o consolă pe 45. Wow, nou update fix. Lunia update, n-am mai văzut. Ce consolă, bă, mă. Este o nouă consolă aici, consolă, bă, ce consolă? A, știu eu unde. Dați până asta aici. Aici nu e nicio consolă. Ok, nu știu despre ce console vorbesc cu oamenii ăștia. Ce settings tu care să-mi spawnez o mașină? Mi-a spus mașina asta. Ui, ce la ui? Poftim, pot să mi se pună viteza dorită? Ulala. Asta nu e așa de nou, adică m-am jucat de Diablo și era imaginea asta, efectiv, bro. Deci nu știam efectiv că era un nou update. Și apărat acum cred că s-a dat și atelierul. Nu cred. Deci da. Haideți să vă arăt. Dacă aveți target și sunteți din America sau sunteți români și sunteți la Segros, nu știu, dar cred că vă puteți comanda acestea din America, jucările acestea de Brookhaven. Uitați, acum am pus pe mult, am observat și eu și m-am speriat extrem de tare, deoarece mai fac că sunt astea. Și uitați, vă, sunt tractorii din Brookhaven, tancul și pe ăștia, oamenii ăștia nebuni. Bun. Hai să ne luăm skateboard-ul, uitați-vă, n-am premium. În schimb, pe tabletă nu mai pot filma videoclipuri, dar ce cu Roblox terce. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu se poate. Era intra român, dați cu slow. Bine. Puteți da cât vreți. Tu cine ești, mă? Tu ești român? Daisy. Bă! Nu acolo se spanează mașinile. Tu ești ambulangiule. Vezi? Calul and săsăra. Bro, ce mă? Efectiv, ăsta nu e numele meu adevărat. Numele meu adevărat este Răzvan, pe canalul de pe tableta mea. Ok. Îmi pare rău, dar nu trebuie să zic asta. Asta, cine mă, fata asta, bă? Da, guys, deci sper că să... Bă, da, stai să-mi dau reset, că eu n-am înțeles ceva din update-ul ăsta aproape deloc.
Nu știu dacă, cred că Houdini nu l-a văzut, deci eu sunt primul care face videoclipul ăsta, nu mai este că mă joc eu, Roblox este, cred că se va numi noul update în Roblox Brookhaven, da, s-ar putea ca acesta să fie numele acestui videoclip acum. Deci, stați un pic. Apare mi s-a oprit un pic filmarea, nu știu de ce, dar a bătut cineva la geam efectiv și eu trebuie să mă cine. Da, din păcate nu au fost. Mie nu au fost numai pisicile care făceau colegii și eu trebuie să opresc asta. Deci, da, se pare că oamenii ăștia stau aici ca nebunii. Bă, da, iar eu dau tot de asta. Stați un pic. Ok, am reînceput videoclipul deoarece nu l-am reînceput, de fapt l-am repornit înapoi deoarece le-am vrut să tot vedeți cum iarăși reintru eu. Bro, nu? Probabil că asta e ultima dată și o să citesc clar ce s-a băgat în noul app, deși eu îl întorc pe dos. Deci la să știți că am ținut, cred că 6 minute discursul ăsta, cred că le-aș da. Deci, Merry Christmas, Happy Holidays, Brookhaven, Available on console. Brookhaven e acum pe PS4, PS5. Left, ok. Păi ce e ăla PS5? Adică dacă cumperi PS4, dacă caut Brookhaven poți? Nu se poate. Tu te bă că asta nu cremă, dar eu n-am PS... Moș Crăciunul să-mi aducă PS5 numai. Deci o să iau că o să mă pot ca măcar Brookhaven. Wow. Trebuie să-mi bag Robux. Măcar ăla de culoare mașinile. Da. Și adus tabletul. Cred că s-a adăugat o casă nouă. Să-mi spuneți voi dacă aia e casă nouă. Pentru că eu nu cam știu. Mergem mai frumușel aici. Sau nu aici. O să mergem. Ia premiumul imediat a apărut pe Brookhaven. Jaiari 2182. Să știți că câteodată premiul va fi afectat, deoarece dacă intrați pe jocurile alea care vă arată deci asta nu să are și copil. Ok, stați un pic să opresc. Da, guys, am vorbit cu fata, deci mi-a zis, deci nu o pot spune, am vrut să mă considerați cu mine. De ce am vrut să intru pe îngrădire și m-a banat efectiv? Nică când va veni la mine acasă. Ok, hai să facem o dată casa aia. Ce fac? Casa e ultima. De ce sau? Ok, oprim iarăși live-ul. Deci nu spune că blogul ăsta trebuie să spun lucru, că mi se întâmplă lucruri bântuite la mine în casă. Că vai de mine, eu mă enervez la nebunie, bă. Da, câinele meu mi-a murit, știu, dar cum s-a auzit tot fix ca câinele meu sunat? Nu glumă. Măcar adoptă tu fata. Și haideți să vedem, mă putem transforma din nou? Hai să vedeți transformările. Santa Magic, acum Santa Magic. Ce cită de zaua de ce? E garajul lui Boșu. De măcar deschidem ușa, ca să deschidem ușa de la balconul ăsta. Ce are acela? Deci spune că Moșu pregătește jucările pe... Păi ești nebun. Moșu pregătește jucările. Le pregătește aici, v-am uitat. Hai să vedem ce le arată aici. Să băga ceva nou la știri. Sper că s-a băgat. De... Vrei să băgat? Bă! Ăsta l-am văzut de mult. Și ăsta și că de Brookhaven de mai de mult. Știu eu. Nu știu, dacă cei care aveți, de exemplu, cum ar fi
S-ar putea ca voi deja să știți cu arăta aplicări de cu a fi Lil Rob TV Channel sau Griffin Lynch sau, de exemplu, Rot și toți ăștia s-ar putea să aveți. Da, deci cam atâta pentru acest episod. Uitați să dați like, deci da, nu uitați să dați un like, să rupeți clopoțelul, să dați un subscribe, dacă vreți să dați dislike. Deci eu efectiv, vă supăr pe voi, vă lăs de YouTube. Dar să rupeți butonul de like și clopoțelul și să vă abonați, că am numai 10 abonați și bine să fac măcar 17, măcar 37-40 de abonați măcar. Ok, cam atât cu acest video. Da, a fost foarte tare. Pa, guys!